Astăzi vreau să vă arăt metoda folosită de mine pentru împrejmuirea caprelor sau a altor animale cu gard electric. Pentru început o să vă prezint sculele de care aveți nevoie și o să începem cu stâlpișori, în cazul nostru din lemn, pe care o să-i ascuțim și o să-i pregătim mai târziu. Avem nevoie de o unealtă cu care să înfingem stâlpii în pământ, adică în cazul meu un baros sau o secure mai mare, o mașină de găurit cu un burghiu de 3,5 mm, o unealtă pentru înfingerea cârigelor în stâlpi. Eu o să folosesc coada de la această unealtă, o toporișcă pentru ascuțirea stâlpișorilor, cârlige, o ruletă, o drujbă pentru pregătirea stâlpilor la lungime și o rolă pentru desfășurarea firului electric. Vom lucra un pic și la capătul ăsta, în cazul în care pământul e mai tare. Nu vrem ca stâlpișorul sau parul să se crape. Așa că vom face o mică crestătură în jurul acestui capăt. Așa. Este gata. Probabil un pic de așa, retuș. În momentul de față pământul e moale, deși iarnă, și nu e nevoie să ascuțim extraordinar de bine vârful. Repetăm și la capătul ăsta, să nu ne crape stâlpișorul sau parul. Așa. Facem lucrul ăsta la toți stâlpii de care avem nevoie. Eu mi-am calculat adâncimea de 80 de centimetri, cât este și lungimea barosului. Verificăm. Asta e una. Un stâlp. Totuși încercăm să-i punem drept. Așa. Bun.
Bun. O să încep din partea de jos. Fac o buclă de genul ăsta. O leg de 2 ori. Și o introduc aici. Să o răsucesc asta un pic în partea asta să nu-mi iasă. După care începem. Asta vă ziceam că unii izolatori vor trebui retușați un pic. Am încercat diverse metode. Pentru mine asta e cea mai bună de până acum. Așa. Și ăsta o să-l întorc ca să pot să bag firul pe după el. Firul se poate băga și pe aici, dar în experiența mea, dacă îl bagi pe aici și urcă o furnică sau o gânganie pe el, face contact în momentul în care firul e în priză și pierde curent. Din când în când facem câte o dublare a firului și mergem mai departe, ținându-l întins. N-am așa de mult fir pe rolă, așa că o să folosesc fir de pe această rolă improvizată, să zicem așa, și continuăm. Aici iar îl întoarcem cu gaura de acces în jos ca să putem, de fapt, e bine. Ba da. Și de aici ne întoarcem înapoi. Mergem înapoi la stâlpul care este așa. Întindem, facem iarăși dublare și ne întoarcem. Ținem firul întins, aproape ca la pescuit. Nu e așa bună rola asta, dar decât să se încălcească firul, e mai bine. Aici o să fac chiar o dublare ca să nu-mi iasă. Încerc să fac o dublare. Așa. Și o să-l întorc un pic încoace, bun. Mergem mai departe. Aici trebuie să meargă firul și să urce în sus. Și atunci va trebui întors din nou cu gaura în jos. Îl introducem, trecem mai departe, revenim la stâlpul anterior. Introducem aici, ținem întins. Trecem sus. Așa. Venim din coace. Facem o buclă. Mergem mai departe. Dacă avem fir întrerupt sau rupt undeva, eu fac un nod, îl întind tare ca să se atingă firele de inox dinăuntru și mai fac un nod. Deci fac două noduri pe care le întind tare. Mai aproape un pic.
Așa. Am ajuns la final. Aici, fiind finalul traseului, o să-l răsucesc de câteva ori și apoi o să tau firul. Așa. Cam greu cu unealta asta, dar merge. Încă o dată verificăm să fie întins bine. Putem trece pe lângă cealaltă. Și facem o legătură așa. Mai multe legături de fapt. Ca să evităm firul ăsta să se atingă de lemn în ploaie și să facă contact, îi fac un nod mai încoace, așa ceva, după care îl răsucesc de mai multe ori. El având 5 fire de inox, alea îl vor ține pe loc, ca să nu facă contact. Ăsta e circuitul. Acum avem un fir suspendat, în cazul nostru, să nu ne curentăm, când circulăm pe aici. Și asta o să-l conectez aici. Îl învârt de mai multe ori ca să mă asigur că face bine contact cu firele. După care facem un nod. Din nou, mai multe noduri. Așa. Un nod mai încoace. Și răsucim aici. Cam asta e. Ăsta nu ne încurcă. Și firul ăsta merge la aparatul care produce curentul intermitent. Putem să facem chiar și asta. Dacă am aici un capăt de fir, să mai leg o dată pentru contact suplimentar. Nu strică. Așa. Și gata. Asta e circuitul electric. Poate funcționa pe o distanță foarte mare, deci e eficient. Și în experiența noastră ne ajută foarte mult. Fiindcă odată învățate în gardul electric, caprele vor mânca liniștite fără să părăsească perimetrul pe care l-ați setat. Vă mulțumesc pentru vizionare. Dacă vă plac astfel de videouri, vă rog să dați subscribe și aștept comentariile voastre.